Salutare, salutare! Ce faceți? Astăzi avem unul din clipurile mele preferate din ultima vreme de făcut, și anume Book Haul. După cum ați văzut din titlu, am în fața mea o grămadă de cărți pe care, nu știu cum să vă spun, dar sunt atât de entuziasmată să le citesc. Ia uite, mai sunt și aici, mai am și aici. Am încercat să le împărțesc pe către categorii cât de cât, așa ca să fie mai ușor de digerat, și am un book haul cu 21 de cărți, atâta s-a putut de data asta, 21 de cărți de care sunt, cum ziceam, foarte entuziasmată, pe care abia aștept să le parcurg, abia aștept să le asimilez, și sunt foarte interesante, cele mai multe dintre ele se anunță a fi foarte, foarte interesante și se anunță a fi fix ce-mi trebuie mie în perioada asta. Și de asemenea m-am extins pe foarte multe categorii, deci avem biografii, cărți, nu știu, informative, cărți educative, thrillere, fantasy, filozofie, am de toate pentru toată lumea, așa că așezați-vă comod și hai să începem. O să începem cu Mulderul ăsta, că e mai departe de mine, și una din cărți pe care ați văzut-o deja. Am arătat-o în clipul ăla cu hai să mergem la cumpărături. Am văzut că v-a plăcut foarte tare și o să mai facem un astfel de clip cât de curând. Sau nu, de fapt nu. Ideal ar fi să nu mai facem cât de curând un astfel de clip, că tocmai am un book haul. Da. O să facem în orice caz, o să mai facem... Mi-aș dori după acest book haul să mă potolesc măcar câteva săptămâni, să te acum minte așa, așa. Dar, anyway, prima carte pe care deja ați văzut-o în clipul ăla, dar în cazul în care n-ați văzut clipul ăla, vi-l las în descriere și vă zic eu că una din cărțile pe care am luat-o atunci a fost biografia, autobiografia lui Britney, Femeia din mine, pentru că am vrut și eu să văd despre ce este vorba. Spoiler alert, am citit-o, vorbim în următorul clip cu cărți, vorbim despre cartea asta. Da, am vrut să citesc cartea asta. Nu zic mai multe, ca să nu încep să rămână și pentru celălalt clip ceva. Apoi, o carte pe care eu am citit-o anul trecut, dar până la urmă mi-a plăcut și am vrut să o am în bibliotecă, și am un motiv pentru care... Să știți, foarte serios, mi-am dat seama că există o motivație foarte bună în spatele ideii de, băi, am ascultat o carte audio și totuși o vreau în bibliotecă. O să vorbim probabil cât de curând într-un alt clip despre treaba asta, fiindcă mi se pare foarte interesant. Dar până atunci vă zic că am făcut și aici același lucru, am ascultat cartea audio anul trecut, era pe Voxa și mi-a plăcut foarte tare și zic, de ce să nu o am eu în bibliotecă? Și știți că vă ziceam anul trecut că mie nu prea-mi plac memoriile, cărțile autobiografice și așa mai departe, uite că a început să-mi placă, nu toate evident, dar încep să-mi placă, și am luat până la urmă cartea lui scrisă de Romain Rolland, Mahatma Gandhi, o viață legendară. Foarte interesantă biografia asta, să știți. Adică Gandhi, din perspectiva mea, este unul din marile personaje ale istoriei care e bine să primească puțin atenție, și mai ales după ce am citit cartea asta mi-am dat seama că așa este și de-aia am vrut cartea în biblioteca mea. Apoi, o carte la fel pe care eu am ascultat-o anul trecut și mi-a plăcut foarte tare și v-am zis că o să o cumpăr în format fizic, la fel, fiindcă simt nevoia să o am în bibliotecă, și în al doilea rând pentru că revin la cartea asta, fapt pentru care deja are notițe pe ea, fiindcă vreau să revin la cartea asta, și este despre mânie a lui Seneca. O carte foarte interesantă, cu povești de viață foarte frumoase, cu învățături din alea de viață foarte frumoase, și v-am spus că dacă vreți cumva să vă duceți către zona asta de filozofie, începeți cu Seneca, începeți cu Seneca sau cu Marcus Aurelius sau cu Epictet, pentru că sunt niște lucruri foarte frumoase pe care le spune și Seneca și ceilalți, și sunt... utile și de viață și sunt interesante și merită atenția. Prin urmare, da, și cu siguranță nu mă voi opri aici, că mai am, cred, o carte de Seneca și o să mai am, adică o să mai vină. Apoi, o carte despre care nu știu mare lucru, vă ziceam într-un clip, în ăla cu ce vreau să citesc anul ăsta, se află pe lista mea de
cărți pe care vreau neapărat să le citesc anul ăsta, pentru că pare foarte interesantă, premisa e foarte interesantă. Știu că am auzit într-un TikTok de cartea asta și mi-a plăcut atât de mult ce am auzit în TikTok, habar n-am care e TikTok-ul, care e clipul și ce am auzit, nu mai țin minte, dar știu că am pus instant pe lista de I want to buy cartea asta și este Spovedaniile unui preot ateu. Se anunță ceva interesant aici. Nu știu să vă zic exact ce. Și nu trebuie neapărat să o luați ca pe o ofensă adusă la adresa bisericii, că nu este, ci cred că mai degrabă este o confesiune, nu știu, ceva despre spiritualitate, posibil, habar n-am. Apoi, o carte care mi s-a părut foarte interesantă după titlu, pe care am luat-o din Cărturești, că am intrat odată în Cărturești la AFI și n-am putut să ies cu mâna goală și este cumva scrisă pe premisa unei alte cărți pe care o am în bibliotecă și pe care ne-am citit-o, care e foarte greu de citit. Nu, a fost aici, nu mai aici. Este, unde ești? Cred că e prin partea asta pe undeva. Da, e acum mai încolo, o văd. Și este vorba de Infernul lui Dante. Și cartea este scrisă de Galileo. Sau, mă rog, sunt însemnările lui Galileo. Două lecții despre Infernul lui Dante. Bănuiesc că Galileo, fiind Galileo, a luat Infernul lui Dante, l-a disecat și a încercat să explice din perspectiva fizicii dacă există sau nu Infernul. În cazul în care nu știți despre ce este vorba, în Infernul lui Dante, Dante a creat 7 niveluri ale iadului, 7 niveluri ale infernului. De fapt, sunt 8. Dacă e să citiți cartea, o să vedeți că, de fapt, sunt 8, dar primul și cel mai primul nu se pune. Și ar arăta, Galileo și l-a imaginat ceva în stilul ăsta, nu știu dacă vedeți, cam astea ar fi treptele infernului și în funcție de cât de mult ai păcătuit în viața ta și cât de multe rele ai făcut și cât de atroce a fost sufletul tău, te duci tot mai jos în infern. Asta e ideea primară, așa, cea mai simplistă a lui Dante, dacă e să o luăm așa. Și bănuiesc că Galileo a studiat treaba asta și cumva și-a pus, nu știu, și-a spus părerea despre această idee. Cam asta ar fi o reprezentare grafică a infernului, mai accurate, ca să spunem așa. Da, în cazul în care nu știți, Infernul lui Dante, în perioada când a apărut și mult timp după, a fost folosit de Biserica Catolică ca instrument pentru a-i atrage pe oameni la credință. Adică a fost una din cărțile pe care Biserica Catolică nu s-a opus să o publice și să o răspândească, tocmai pentru că este atât de înfiorătoare, zic unii, încât pe mulți i-a trecut la credință. Și da, aș vrea să ajung la Infernul lui Dante, care, cum ziceam, este aici. L-am aici în varianta asta de la Rao. Asta micuță și frumoasă, care de altfel colecția asta e superbă de la Rao, nu nimic de zis, dar scrisul este atât de mic pentru mine și nici măcar asta n-ar fi o problemă, doar că cine, în caz că nu știți, Infernul lui Dante este în rime. Este un fel de poezie. Italiana mea nu este atât de avansată sau nu cred să fie atât de avansată încât să pot să citesc Infernul în italiană. Bine, a fost înscrisă în latină, dar trecem peste. Cred că italian ar fi o traducere mai apropiată și nu mă încumet să citesc în italiană, deși poate ar trebui să încerc. Și în română am încercat să citesc cartea asta, uite, am ajuns până la pagina 44 în cartea asta și mi s-a părut înfiorător, deci abia parcurg câte o pagină și mi se închid ochii și e cumplit. Pentru că e în rime și trebuie să înțelegi ceea ce zici și, în general, mie nu prea îmi plac cărțile astea scrise în rime, dar trecem peste. Plus că vin cu foarte multe note de subsol, cu foarte multe explicații și n-are sens să citești cartea dacă nu citești și notele de subsol. Așa, pe lângă asta, nu știu dacă mai știți, dar Infernul lui Dante a inspirat foarte, foarte multe opere de artă și, în special, picturi din epoca renascentistă. Și stați că încerc să ajung la una, că sunt multe în cartea asta, dar nu reușesc să dau de nicio pagină din aia, în care sunt tot felul de picturi din astea inspirate de acele trepte ale iadului. Asta ar fi una, mai sunt multe aici, văd, astea sunt poze, evident, după
picturile respective făcute. Dar e foarte interesant, știți că asta este chiar una din operele alea care a stat la baza culturii și civilizației noastre și cumva a și modelat civilizația europeană în mod special. E foarte interesant și de-aia aș vrea să ajung la Infernul lui Dante și, și ca să pot să ajung la asta, lui Galileo, dar mi s-a părut foarte interesantă și vreau să citesc. Apoi o altă carte foarte interesantă, zic eu, nu știu, Cartea simbolurilor sacre de Nigel Panic, cred că se citește. Este o carte despre simboluri. Dacă vă aduceți voi aminte, dacă ați văzut Inferno, nu al lui Dante, ci al lui ăsta, cum îl cheamă, doamne? Unde e Inferno? E al lui Dan Brown, așa, că nu mai venea. De acolo, un capăt pe raft. Inferno al lui Dan Brown. Știți că face referire tocmai la Infernul lui Dante. Că după, e de acolo inspirată cartea. Și, mă rog, joacă un anumit rol, Inferno. E, știți că profesorul Lang, cum îl chema? Profesorul din Inferno, care, mă rog, a participat în seria asta lui Dan Brown, era obsedat de simbolistică și de când am citit cartea aia și am văzut filmele și pe mine mă cam obsedează simbolistica, mi se pare foarte interesante. Este o întreagă știință, nu știu dacă neapărat știință, dar este o întreagă materie de studiu asta cu simbolistica, cu studierea simbolurilor. Și efectiv, în cartea asta, asta cred că se întâmplă, îți explică foarte, foarte multe simboluri și de unde au răsărit ele. De exemplu, simbolul nostru mult prea iubit, pe care l-am avut mulți ani în România, secerea și ciocanul. Îți explică originile lui, ce mai era. Era svastica pe aici, sunt foarte, uite, svastica, de unde vine. Sunt foarte, foarte multe simboluri și mi se pare foarte interesant să vezi că și noi în ziua de astăzi folosim foarte multe simboluri și de multe ori nici nu știm de unde provin. Care-i originea lor reală? De unde au răsărit, mă, simbolurile astea? Noi le luăm ca atare, cum este simbolul ăla cu al păcii sau copacul vieții sau mai știu eu ce. Le luăm ca atare, le luăm de bune, înțelegem că, băi, vezi, doamne, aia e semnificația curentă a simbolului respectiv, dar nu ne mai bate în capul să ne întrebăm, dar de unde vine? De unde a răsărit și așa mai departe? Și, da, uite, la Fleur de Lis, care a jucat iarăși un rol foarte important în istorie, pentru cine știe. Așa, da, mi se pare foarte interesantă carte și sigur vreau să ajung la ea. Apoi, o altă carte foarte interesantă din perspectiva mea, dar ăsta este volumul 2 dintr-o miniserie, să zicem, scrisă de Belle Fawcett, cred că se citește, I'm sorry, este de la Litera carte de data asta și este alte 100 de greșeli care au schimbat lumea. Primul volum se numește 100 de greșeli care au schimbat lumea și a fost foarte, foarte populară cartea aia și era să o cumpăr și eu de câteva ori, după ce am cumpărat-o pe asta, că știam că este volumul 2, dar era la ofertă ceva pe Elefant când am dat o comandă și am văzut-o și zic, nu știu, că am dat foarte puțin pe ea, nu mai țin minte exact cât, dar în orice caz am dat puțin pe ea și zic, hai mă și tu, hai să te pun și pe tine, că dacă e că era la ofertă. Primul volum nu era pe stoc, că luam și pe ăla. Și știu că există și primul volum și am fost pe cale să-l cumpăr de câteva ori, dar o să-l cumpăr și pe ăla, nu-i problemă. Dar și asta mi se pare foarte interesant, adică să vezi cum s-a schimbat istoria de la câteva evenimente, nu știu, mici sau aparent insignifiante sau lucruri la care poate noi nu ne gândeam și totuși au schimbat lumea în care trăim sau că vine întrebarea aia, cum ar fi fost dacă nu s-ar fi întâmplat lucrul ăla? Cum ar fi fost lumea în prezent? Cum ar fi fost lumea acum dacă, de exemplu, nu ar fi fost al doilea război mondial? Cum ar fi fost lumea, că, uite, o altă întrebare pe care și-o pun mulți, cum ar fi fost lumea în ziua de astăzi dacă Hitler nu ar fi fost respins de la școala de desen, dacă știți povestea? Așa, foarte interesant. Bun. O carte pe care am pus-o și pe lista de cărți pe care vreau neapărat să le citesc și sunt foarte curioasă de ea este Arta regală a otrăvirilor de Eleanor Herman. Este autoarea care a scris În pat cu regele și după aceea În pat cu regina, două cărți care sunt foarte, foarte populare și da, v-am zis că sunt foarte curioasă de cartea asta,
tot de la Litera este și ea, Arta regală a otrăvirilor. Doamne, deci abia aștept să ajung la cartea asta, pentru că mi se pare, nu știu, preconizez eu, așa că este foarte interesantă. Voi știți că pe mine mă pasionează chestia asta cu crimele, cu criminali în serie, cu tot felul de conspirații din astea în așa, și atunci, da, o carte pe care de data asta n-am cumpărat-o eu, ci am primit-o de Crăciun de la Denisa, care îi mulțumesc și-o pup, este tot de la Litera și este de o autoare româncă de data asta scrisă, Doina Ruști, și cartea se numește Ciudățenii amoroase ale Bucureștiului Fanariot. Again, right on my alley, deci este absolut fabulos. Plus că nu am nicio carte scrisă de Doina Ruști și am înțeles că este o autoare care este foarte, foarte populară la noi, a devenit foarte populară. Ia uitați, sunt și câteva poze cu tablouri sau cu așa, sunt foarte interesante. Da, chiar sunt foarte curioasă. Perioada fanariotă, oricât ar zice lumea, a fost o perioadă în care, în ciuda situației Valahiei de la vremea aia, în ciuda situației noastre, a fost o perioadă în care am încercat să creștem cultural. Citiți și Ciocoii vechi și noi, dacă nu i-ați citit în liceu. Da, foarte interesant. Hai să mai am două cărți de filozofie și să trecem de ele. Și am o dată despre Sentimente de Descartes. Cine altcineva, decât de în Descartes, o carte foarte subțirică de altfel, foarte, să zicem, aparent ușor de citit, deși mă îndoiesc că este atât de ușor de citit, dar e de pe Descartes, vreau să-l citesc de mult timp și nu mai țin minte în facultate, nu cred că am avut prea mult de-a face cu el, că nu, n-am mers pe zona asta politică foarte mult. Și așa că în facultate n-am avut prea mult de-a face cu el și de-aia eram foarte curioasă și chiar vreau să văd ce are zis dânsul despre sentimente. Și apoi o altă nouă pasiune pe care... Oh, dar de ce e scris mai mic în cartea asta? Asta este de la Cartex, cartea asta. Și asta la fel este tot de la Cartex, dar văd că este mai mic scrisul. Why? Că e același format, e aceeași chestie, e aceeași teoretic colecție. Mă rog, în fine... este Lao Tse, cartea despre Tao și calitățile sale. Ziceam că este, încep să dezvolt o nouă pasiune pentru filozofia orientală sau mai degrabă asiatică și de asemenea pentru medicina chineză, cumva. Începe să mă pasioneze din ce în ce mai mult. Și de aia, când vine vorba de... Că, până la urma urmei, asta se duce, cartea asta se duce în zona de filozofie. Sunt interesată și vreau să știu și vreau să văd. Dar o să mai dureze puțin până ajungem acolo. Că vorbim de medicină, ceva care n-are neapărat legătură cu medicina... sau are într-o oarecare măsură, dar este o carte pe care vreau să o citesc neapărat. Tot așa am pus-o în carte, în clipul ăla cu 24 de cărți pe care vreau să le citesc în 2024, pentru că este o carte care mie mi se pare că este utilă și persoanele pe care le-am urmărit pe YouTube, care au citit cartea asta la fel, au spus că le-a schimbat viziunea cu privire la alimentație, la suplimente, la stil de viață și așa mai departe. Este Tat și Înghite, de Tim Spector. Pe varianta ei în engleză, în cazul în care vă interesează, spoon-fed, că de-aia are lingura asta. Aici vine de la titlul în engleză. Subtitlul ar fi de ce aproape tot ce ni s-a spus despre alimentație este greșit. Pentru că el vine și demitizează foarte multe lucruri sau îți explică foarte logic și tranșant și normal cam cum funcționează lucrurile cu alimentația. Și știu că l-am auzit în niște interviuri vorbind despre raportul dintre dietă și sport și cum sportul nu te slăbește și că este foarte util sportul, este benefic pentru organism, în schimb nu este cel mai eficient mod de a slăbi. O să așa, abia aștept să ajung la cartea asta, cum spuneam. Apoi, am dat o comandă pe Bookzone și pachetele lor de cărți. Cred că vor fi
călcâiul lui Ahile pentru mine în curând, pentru că reușesc să facă niște pachete din astea în care, dar nu pot să refuz, știți? Adică aveam am două cărți aici în brațe, care ele separat făceau 100 de lei și am luat un pachet de 3 cărți care era la 110 lei, parcă ceva de genul ăsta. Și o lăsăm pe prima, o lăsăm deoparte. Două cărți de același autor. Prima este Schimbă-ți creierul în 360 de zile de Daniel G. Amen. Dr. Daniel G. Amen este neurospecialist, că nu pot să-i spun neapărat neurochirurg, că nu e chirurg, neurospecialist este, cred că la ora actuală este unul dintre cei mai populari neurospecialiști din lume. Și este atât de simpatic omul ăla. M-am tot întâlnit cu clipurile lui pe TikTok și pe Instagram și chiar le-am dat share multora și el a studiat foarte mult timp bolile degenerative ale creierului și este specializat pe partea asta de boli degenerative ale creierului, studiază ADHD-ul și foarte, foarte multe, foarte multe probleme pe care le poți avea. El este, în caz că nu știți cine este, este un tip așa micuț pe care îl vezi că stă cu un halat mare pe el așa și stă tot timpul așa cu mâinile trase și vorbește, are o voce foarte calmă și foarte plăcută, ți se pare că e foarte prietenos așa. Și asta este o carte foarte interesantă, zic eu, în care îți explică evoluția creierului. Vorbește despre, doamne, a vorbit la un moment dat, țin minte că vorbea despre criminali în serie și le făcea hărți din astea tomografice sau imagistice, în orice caz, ale creierului și stadiile în care ajungea creierul și cum unii erau criminali din cauza creierului lor bolnav, nu pentru că ei erau niște oameni răi și după ce au fost tratați, efectiv li s-a schimbat comportamentul total și personalitatea li s-a schimbat, că aici este o mare dezbatere în zona asta medicală, dacă oamenii sunt răi pentru că așa sunt ei, pentru că așa s-au născut sau sunt anumite boli ale creierului, anumite lucruri, anumite aspecte pe care încă nu le cunoaștem legate de creier, care te împing să acționezi într-o anumită direcție, știți? Și e o dezbatere foarte, foarte amplă care încă nu are soluție, fiindcă pe premisa asta mulți criminali ar putea să scape, să spună, băi, stai un pic, eu n-am vrut să omor, eu nu vreau să fiu un om rău, dar uite că boala mea sau creierul meu bolnav sau o, nu știu, celulă din creierul meu m-a împins să fac asta. Și au fost cazuri în care oamenii au scăpat de chiar de pedepsa cu moartea în America pe premisa asta. Da, dezbaterea e foarte amplă, dar pe mine mă interesează știți că mă interesează asta cu degenerarea creierului. Problema asta degenerării creierului, pentru că riscul meu de Alzheimer este destul de mare și mă interesează orice informație care mă poate face, care mă poate ajuta să mențin creierul sănătos cât mai mult timp. Asta odată și în al doilea rând, dacă se poate că aici intervine și Tat și Înghite, mă gândesc foarte serios la treaba asta cu schimbarea stilului de alimentație în mod special, pentru că riscul meu de a rămâne oarbă, spun pentru cine nu știe, că am mai zis de multe ori treaba asta, riscul meu de a rămâne oarbă din cauza problemelor mele este foarte, foarte mare. Și atunci, dacă pot să fac ceva care depinde de mine, să amân situația asta, știți, îmi doresc să fac. Adică, ce-i mai rău pe lumea asta decât un orb cu Alzheimer. Așa că, da, încerc să amân pe cât posibil toate lucrurile astea în măsura în care pot. Dacă o îi reuși bine, dacă nu, asta este, măcar să încerc. Și da, asta mi s-a părut o carte foarte interesantă. Este proaspăt lansată de BookZone. Este recomandată și de Dragoș Pătraru, but we don't talk about that. Nu contează. Așa. A doua carte, tot de Dr. Amen, este Creier sănătos, minte sănătoasă. Again. Exact ce mă interesează pe mine. Și asta e iarăși o carte foarte amplă, cu multe desene, cu multe chestii. Adică în cărțile astea sunt scrise pentru oameni care nu știu nimic despre creier. Adică dacă nu știți nimic despre neuron, despre creier, despre conexiunile neuronale, despre psihologie, despre tulburări de personalitate și așa mai departe, dacă nu știți nimic, puteți să citiți cărțile astea, pentru că sunt explicate și pentru
în termen de profan, de oameni care habar n-au de lucrurile astea. Adică să nu vă gândiți că dacă nu știți niciun pic de anatomia a creierului, nu puteți citi cărțile astea. Eu cred că din contră pot fi citite și iarăși o carte la care abia aștept să ajung. Astea nu le-am pus pe lista aia cu 24 de cărți pentru 2024, pentru că știu că nu sunt neapărat cele mai populare și sunt mulți oameni care nu vor fi interesați de astfel de cărți și am zis în lista aia să-mi pun cărți din astea mai fun, mai din astea simple, ușoare, așa, chestii de relaxare mai mult, așa, decât lucruri din astea pe care eu vreau să le studiez, adică care pe mine mă interesează în mod direct și mă și pasionează pe de-o parte și nu le-am pus, dar astea, credeți-mă că cărțile astea, astea două și următoare sunt prioritare listei alea, în capul meu. Acum când voi ajunge la ele, nu știu, dar în capul meu sunt prioritare. Apoi, o carte pe care, cum am văzut că a apărut, cum am vrut-o și a venit în pachetul ăla pentru că Bookzone, v-am zis, Călcâiul lui Ahile. Și sunt foarte încântată că cei de la Bookzone s-au gândit să facă, să scrie o astfel de carte și autorul este extrem de special, este român și este extrem de special și eu mă gândesc că doar ca omagiu adus omului ăstuia ar trebui să avem cartea asta, deși, atenție mare, autorul nu își primește niciun leu din cartea asta pentru că a refuzat. Pentru că este un om atât de simplu, atât de integru și atât de dispus să facă bine și să împrăștie bine, încât efectiv nu l-a interesat să câștige un leu de pe urma cărții ăsteia. Este o carte pe care autorul a definit-o ca fiind rezumatul muncii sale de, nu știu, 70-60 de ani, cât are, de muncă și de studiu în domeniu și este vorba despre secretul longevității creierului. Da, vedeți? E o tematică aici despre de neuroplasticianul Leon Dănăilă, academician, profesor, doctor Leon Dănăilă. Time out. Am o mică problemă cu cei de la Bookzone. Totul e bine până la... Cine a făcut Photoshop-ul pentru poza asta? Și cine a aprobat poza asta? Nu vi se pare că e ceva neregulă cu poza asta? Mă, omul ăsta este trecut pe lista celor 500 mari genii ale lumii actual. Și este efectiv, cum ar zice americanii, national treasure. De care noi, bineînțeles, că nu știm să avem grijă. Este atât de imens omul ăsta în sine, încât nu avem idee. Cine a făcut poza asta? Că mi se pare un pic de bătaie de joc la adresa. De ce? Care-i treaba cu părul ăla? Că Leon Dănăilă nu are părul ăla. Așa. Și știm cum îl are. Și n-are De ce nu s-a putut pune o poză normală cu el? Și, again, cine a aprobat poza asta? Că... În rest, sunt foarte încântată de carte. Sunt foarte încântată că am cartea. Mă bucur că o luam doar de principiu. Și dacă n-aș fi fost interesată de subiect, aș fi luat-o doar de principiu, pentru că v-am zis, este national treasure și ar trebui să-l prețuim, mai ales că încă-l avem în viață. Dânsul are 92-94 de ani. Nu știu dacă mai operează, dar știu că până acum vreun an, doi, opera. La vârsta de 90 de ani, încă opera, ceea ce este un pic cam unheard of în lumea chirurgiei și mai ales a chirurgiei creierului. Oamenii la 90 de ani nu prea s-au mai văzut care să opereze pe creier. Ca să nu știți, creierul este extremamente sensibil și nu prea pot să umbli așa oricum la el. Însă omul ăsta și oamenii care se lasă pe mâna lui au atâta încredere în el, încât operează. Da. Și încă un detaliu absolut fabulos și iarăși felicit Bookzone pentru cine s-a gândit la treaba asta și pe cine s-a gândit la treaba asta. Cred că are prefață carte, nu? Da, are o introducere în care îți povestește despre creier. Dar când am deschis cartea, că a venit în folie, am găsit ca un fel de scrisoare aici, care mi s-a părut absolut fabuloasă. Evident, nu este originală, că originalul e la Bookzone, este o copie, scrisoare adresată cititorului de către Leon Dănăilă. Este pur și simplu scrisul dânsului, stați că a venit soarele, nu știu dacă, iarăși paranteză, are un scris absolut impecabil, mai ales pentru un medic și mai ales pentru un chirurg.
Uitați cât de frumos este scrisă și semnată de dânsul. Evident, e copie, dar mi s-a părut un detaliu atât de frumos, atât de, iarăși, cald, că dânsul are la fel o personalitate foarte caldă. Dacă l-ați văzut în interviuri și pe la televizor, știți că are o personalitate foarte, foarte caldă omul și mi s-a părut că scrisoarea asta, ca un fel de prefață la carte, vine tocmai să întărească faptul că are această personalitate caldă și, nu știu, mi s-a părut un detaliu. De ce ești acolo? Așa. Mi s-a părut un detaliu absolut adorabil, absolut minunat. Și cu atât mai mult sunt interesată de cartea asta. Bun, hai să trecem și la ceva ce știu că vă place mai mult și vouă, și anume thrillere. Am așa, unul pe care l-am citit și restul nu l-am citit, dar urmează. Am odată Lisa Ju. O să vedeți în clipul cu ce am citit în ianuarie, că este o autoare pe care am descoperit-o în ianuarie și este... Aoleo, asta este o carte pe care am luat-o înainte să o fi descoperit-o pe ea. Abia aștept să ajung la cartea asta. Da, cred că e ceva cu un stalker aici, nu știu să vă zic exact, dar da, dacă este în stilul în care scrie Lisa Jewell, I'm sold. Apoi, tot o carte scrisă de Lisa Jewell, și anume Noaptea în care a dispărut. Nici despre asta nu știu foarte, foarte multe și nu m-am obosit să citesc, dar din moment ce am citit alea două cărți, le-am ascultat și au fost, m-au lăsat efectiv, zic, nu mai contează, chiar nu mai contează ce scrie în carte, despre ce e vorba cartea asta, dar chiar nu contează. Deci v-am zis, I'm sold, orice înseamnă Lisa Ju. Apoi, o carte pe care la fel ați văzut-o în clipul ăla cu Hai să mergem la cumpărături, Sfârșitul partidei, și m-ați informat de Daniel Cole, m-ați informat că asta este volumul 3 dintr-o trilogie. Se poate citi și fără a citi celelalte două volume, dar evident acum îmi trebuiesc și primele două volume. În cartea asta este vorba despre o victimă care este găsită într-o cameră închisă din care n-avea cum să fie ucisă și toată lumea presupune că este o sinucidere, dar detectivul care este însărcinat cu cazul respectiv totuși stă și se gândește el că bă, stai un pic că nu e așa, mie nu miroase sinucidere, pare să fie altceva. Prin urmare, începe să investigheze și să sape mai adânc și dă de niște cazuri de corupție în poliție, se întâmplă tot felul de lucruri. I'm sold. Yes, I mean, eu sunt bun. Vrem și așa ceva. Apoi, ultimul thriller din seria asta este Chiriașa tăcută, cu care deja v-am înnebunit, am o lipsit pe toată lumea cu asta, mă bucur foarte tare, mi-a plăcut foarte, foarte mult și tocmai de-aia am rupt cartea asta în biblioteca mea. Este scrisă de Clemence Michelon și vine la Litera în formatul ăsta un pic mai mare de care se plânge toată lumea, inclusiv eu, pentru că sare așa în sus, zici că e măgarul printre oi, fix acolo pe raftul de thrillere, dar da, mi-a plăcut foarte tare cartea asta, mai ales din perspectivă psihologică, nu neapărat din perspectiva de thriller, pentru că știm cine e criminalul de la început, de pe spate, din sinopsis știm cine e criminalul. Problema este cum ajungem acolo. Bun. Da, faină, dacă n-ați citit-o, citiți-o. Este mai degrabă un thriller psihologic decât un thriller? Putem să o încătrem la zona aia? Bun. Și mai am două cărți și a scăpat de mine și avem așa. Frăția corbilor. Și am fost informată, corectată, că nu are treabă cu Six of Crows. Și așa este, că Six of Crows este scrisă de seria Six of Crows, este scrisă de Libar Dugo. Întrebare, Six of Crows are alt nume în română? Sau e la fel și în română, același titlu? Spuneți-mi care e titlul, că sunt zăpăcită, efectiv, că vreau și Six of Crows. Așa, Frăția corbilor, volumul 1, și dacă eram atentă și eu și făceam legătura, știam că Six of Crows e scrisă de Leigh Bardugo, asta știam. Și nu, dacă vedeam aici Maggie Stiefvater, cred, săraca, iar am pocit-o, dacă îi vedeam numele, îmi dădeam seama că nu e Six of Crows. Dar nu contează, că și asta e o serie la care voiam să ajung, so, I mean, scrisul mare, ne place, nu știu exact despre ce este vorba, ceva fantasy cu
corbi, ceva în zona corbilor. Și ultima carte, și Doamne, cât am săpat după cartea asta, ferească Dumnezeu, pentru că nu se mai găsește în formatul în care am eu seria, este volumul 5 din seria asta. Și avem primele 4 volume, eu sunt sus, mai sus decât vede camera. Avem primele 4 volume și vreau neapărat anul ăsta să citesc măcar seria asta de la autoare, pentru că deja m-a ținut nebunic cu seriile ei. Și nu mai găseam volumul 5. Bine, aș putea să găsesc paperback, aș putea să găsesc alt format, altă grafică, nu-i nicio problemă. Dar eu vreau să am seria asta completă, care a fost prima ediție. Pentru că n-am luat decât 4 volume atunci când s-a lansat seria asta și acum nu mai găseam volumul 5. Și atât am săpat pe internet și atât am căutat-o, până la urmă am dat de volumul 5, care trebuie să vină în variantă cartonată. Este vorba de volumul 5 din Tronul de Cleștar, care se numește Imperiul Furtunilor și arată cam așa. Deci volumul 5 nu-l găseam în varianta asta, în ediția asta, varianta cartonată. Volumul 6 și 7 le găseam. Ăsta 5 nu-l văd. Și parcă mă zgâria pe creier și mă ținea pe mine ceva așa în loc, și coperta este la fel, mă ținea pe ceva în loc. Acum pot să mă apuc să termin seria asta, pentru că am citit volumul 1 în 2022, l-am recitit de fapt, și pot să mă apuc să... Apropo, am văzut-o pe Sarah J. Maas că s-a lansat volumul 3 din Orașul Semilunii. S-a lansat volumul 3 pe 30 ianuarie și am văzut-o pe TikTok. Să nu mai recunosc, pentru că eu o știam pe Sarah J. Maas asta. Poza asta este de când s-a lansat ea. Asta e prima ei poză. Era puțin mai durdulie, nu slăbise atât de mult și nu avea atâtea filere. Că și ea a căzut în varianta cu filere. Și când am văzut-o, zic, a? Am recunoscut-o după voce, pentru că, da. Dar, am și semn de carte. Uite, nici nu știam. Dar semnul de carte nu e, nu are treabă cu cartea, așa că nu e al cărții, așa că, da, nu țin în semnele de carte care nu corespund cu cărțile. Dacă corespund cu cărțile, le țin. Dacă nu corespund, nu le țin. Dar, anyway, da, seria Tronul de Cleștar va fi prioritară după seriile lui Stephanie Garber. Deci după ce termin cu trilogiile lui Stephanie Garber, ajung și la Tronul de Cleștar. Până atunci, nu. No. Astea au fost cărțile mele. Cele 21 de cărți pe care le am eu în acest haul. Cum ziceam, hopefully, mă rezum la a mai cumpăra, mă potolesc măcar câteva săptămâni, măcar o lună, două, poate, nu știm, la a mai cumpăra cărți ca să mai citesc din ce am. Hopefully. Așa. Spuneți-mi dacă ați citit vreuna din cărțile astea sau care carte vi se pare interesantă, de care ați vrea să auziți ceva, că poate o pun mai în față și o citesc mai repede și vă povestesc despre cartea aia, dacă vreți, dacă nu, nu e nicio problemă. Dar dacă vă interesează vreuna din cărți și vreți neapărat să știți ceva despre una din cărți, let me know. Sau dacă le-ați citit, spuneți-mi pe care le-ați citit și care vi s-au părut și cum vi s-au părut, pardon. Vă las, vă pup, vă mulțumesc dacă v-ați uitat, mă bucur dacă v-a plăcut clipul ăsta, vă pup și ne vedem în următorul clip. Ciao!